din când în când pe Jiji, că aduce audiență oriunde pitecantropul. Eu ce fac acum mă gândesc pentru 200-300 de ani. Ce fac acum? Eu trăiesc, nici copiii mei nu trăiesc. S-a încheiat, s-a închis, suntem în off. Acum se închide. Deci, și prin urmare, acum îmi fac eu o încheiere, că Doamne ajută că să apuc până nu încep pe becarii. Eu pe cine aș vrea? Aș vrea pe unul care să se gândească că nu e bine să interzici și să nu facă nimic în funcția aceea. Dacă poate l-aș plăti eu foarte bine. Mulțumesc mult. După tine trebuie să ne lași tragici pe nas, pe la televizor. S-a distrat cu tine, na, că ți-a zis-o voievodul pe ei, baharajacul a fumat. Trecem la Teo, ca să nu zică lumea că nu mai băgăm și pe ea în seamă, chiar dacă nu o găsim pe telecomandă, iar o problemă cu aeroporturile. Ați observat în toate aeropoartele acolo. Ați observat în toate aeropoartele acolo. În aeroporturi nu